pentru că vorbeam de dacă se face corect această diagnosticare, ai zis. Cum arată diagnosticarea? Vine cu o ansă, se învârte în jurul tău, îți cântă trei incantații și ai zis gata. În primul rând, există componenta de interviu de anamneză, care este un interviu care merge în detaliu până în copilărie, chiar până în copilăria timpurie, iar dacă pacientul nu își amintește suficient de multe detalii, se încearcă colectarea de informații din surse terțe pentru obținerea unor indicații dacă anumite simptome s-au manifestat sau nu încă din timpul copilăriei. De asemenea, o altă etapă este reprezentată de niște chestionare foarte complexe cu peste 250 sau chiar 300 de întrebări. Fiecare întrebare cuprinde o precizare dacă simptomul respectiv s-a manifestat încă din copilărie sau nu. În al treilea rând, există un triaj în scopul diagnosticului diferențial, în care încearcă să se determine dacă anumite disfuncții executive pe care pacientul le manifestă e posibil să fie apărut recent datorită unor schimbări în viață sau a unor factori care pun presiune pe acesta. Și nu în ultimul rând, există o testare de funcții executive, care acum se realizează de obicei electronic și care trece prin toate funcțiile executive ale creierului în mare, care totodată pot fi afectate de ADHD. Și aici ne referim la orientarea geospațială, abilitățile de comunicare lingvistică, memoria pe termen scurt, memoria de lucru, viteza de reacție, inhibiția la răspuns și așa mai departe. În final, există o discuție amplă cu un psihiatru în care se iau toate aceste rezultate și se pun cap la cap și în cazul în care rezultatul este în continuare unul inconcludent, se poate face o trimitere către un neurolog pentru realizarea unui RMN sau unei spectrograme, întrucât se cunoaște suficient de mult despre neurobiologia ADHD-ului încât să se poată face corelația între ce poate apărea pe un RMN, de exemplu, sau pe o spectrogramă și ce apare în tabloul clinic. Deci avem tool-urile, instrumentele ca să putem trage o concluzie investită, să zic așa. Cu siguranță, o concluzie, dacă nu 100% obiectivă, în orice caz mult mai obiectivă, cred eu, în opinia mea de nespecialist, decât cea care se poate trage în cazul diagnosticării tulburărilor de afect sau de personalitate, care nu cuprind o metodologie de evaluare atât de complexă, care se bazează în principal doar pe constatarea unor simptome și eventual un chestionar. Singurele alte afecțiuni care cred că au o metodologie de evaluare similar de complexă ar fi cele din spectrul de neurodiversitate, printre care și autismul, dislexia și dispraxia. Un pacient nediagnosticat sau un pacient care e diagnosticat dar nu are acces la medicație, cât de util este societății? Aceasta este o întrebare foarte complexă. Voi încerca să dau un răspuns cât se poate de cuprinzător. În primul rând, există trei tipuri de ADHD. Cel predominant inatent, cel predominant hiperactiv impulsiv și cel hibrid, care este practic o combinație dintre cele două tipuri. În funcție de tipul de ADHD cu care se confruntă pacientul, acesta poate dezvolta tulburări de personalitate pe deasupra sindromului de ADHD, întrucât ce se întâmplă în absența tratamentului este că se dezvoltă mecanisme de coping maladaptive, în sensul în care pacientul încearcă să se descurce cu condiția și face acest lucru nu tocmai în modalități sănătoase și acest lucru duce la dezvoltarea acelor tulburări de afect, care evident că îl poate incomoda în relația cu societatea. În afară de asta, pacientul cu ADHD are mai puțină grijă de el în mod natural, întrucât trăind în micul lui univers, de obicei uită să aibă grijă de el, să
meargă la analize, să aibă grijă de sănătate, uneori uită și să mănânce și evident că acest lucru poate duce în timp la deteriorarea stării de sănătate. Și de ce să nu vorbim și despre faptul că există suficient de multe dovezi care ne arată că ADHD-ul ar putea degenera în cel mai bun caz în deficit cognitiv minor, în cel mai rău caz s-au realizat și legături cu Alzheimerul și mai ales în ceea ce privește genele specifice găsite la persoanele cu ADHD. Însă, în afară de aceste lucruri, să amintim și de lucrurile pozitive, și anume despre faptul că, în general, conform studiilor, persoanele cu ADHD au un grad de inteligență mai mare și totodată pot face legături între idei și concepte care aparent nu au legătură între ele mult mai rapid decât o persoană neurotipică sau o persoană fără ADHD. Și de aceea există mai multe funcții atât de management cât și funcții care implică cunoștințe și practică multidisciplinară sau transdisciplinară în care o persoană cu ADHD își poate aduce un aport mai mare decât o persoană fără ADHD. Totodată persoanele cu ADHD, în mod paradoxal, pentru că s-au obișnuit să trăiască în acea baie de cortizol de care am vorbit mai devreme, au în mod paradoxal o rezistență mai mare la stres decât o persoană care este neurotipică și care, să spunem că are toate ideile așezate în cutiuțe. Dar asta în condițiile în care e funcțional. Da, să nu uităm despre faptul că ADHD-ul, la fel ca orice altă tulburare, de altfel, se află pe un spectru. În Marea Britanie acesta este clasificat de la 1 la 5. Tot ceea ce este de la 3 în sus se recomandă medicație, ce este până în 3 pe scară se recomandă doar terapie cognitiv-comportamentală, întrucât de la un anumit prag în sus terapia de una singură nu mai este eficientă, pentru că procesul terapeutic presupune formarea de căi neuronale noi și de aceea este necesară medicația, pentru că nu putem forma căi neuronale noi în absența neurochimicalelor necesare în fanta sinaptică, așa cum spun specialiștii, acolo unde persoanele cu ADHD manifestă un deficit de dopamină și noradrenalină. Pentru că vorbim de medicație acum. Care e situația în România? De ce te plângi de România? Eu nu mă plâng pentru că, după cum am spus, sunt printre norocoșii care are acces la o medicație care aș putea spune că este ușor superioară celei disponibile în România, dar pacienții din România se plâng, nu știu însă în ce măsură se plâng de medicație în sine și în ce măsură se plâng de faptul că reușesc să obțină foarte greu un diagnostic, mai ales după ce au ajuns în stadiul în care au încercat alte tipuri de medicație care nu se prescrie pentru ADHD și care nu a funcționat, pentru că, în primul rând, există o criză de specialiști, în al doilea rând, există o stigmă foarte puternică asociată atât cu diagnosticul, cât și cu medicația. De ce? Pentru că medicația este un medicament psihoactiv cu efect stimulent pentru acest simplu fapt. Hai să zicem pe nume. Ce cere pacientul la farmacie? Dați-mi și mie. Aveți... Da, deci în România există numele de brand Concerta, care are ca și substanță activă clorhidratul de metilfenidat, care este un inhibitor de reuptake al dopaminei și noradrenalinei din spațiul interneuronal în veziculele din cadrul neuronilor și în acest fel permite să existe în permanență o cantitate optimă de neurotransmițători în fanta sinaptică, acolo unde pacienților cu ADHD le lipsește aportul. E o amfetamină? Nu este o amfetamină, este un medicament despre care se vorbește că este similar amfetaminei.
Să nu uităm despre faptul că amfetamina a fost sintetizată încă din anul 1887 de către românul nostru Lazare Deleanu la Berlin, însă din cauza faptului că unii pacienți ajungeau să manifeste efecte secundare puternice în forma de eliberare instantanee care exista pe vremea aceea sau ajungeau să abuzeze de acest medicament, s-a dorit să existe o alternativă. Și spre deosebire de amfetamină, metilfenidatul nu lucrează decât cu substanțele, cu neurochimicalele care există deja în fanta presinaptică, să rămână acolo. Nu produce și eliberarea de neurochimicale din vezicule, pas în plus pe care îl face medicația bazată pe amfetamină. Concerta reprezintă versiunea de eliberare prelungită a binecunoscutului medicament cu eliberare instantă Ritalin, care a fost sintetizat în anii 40 de către elvețieni. Și atunci care-i supărarea? Pentru că, de fapt, cam din ce îmi imaginez eu și din ceea ce cunosc, în farmacii, dacă te duci și ceri ceva ce seamănă sau pare a fi amfetamină, lumea se uită dubios la tine pentru că te droghezi, nu? Da, din păcate se pare că unii farmaciști, nu toți, nu acordă prezumția de nevinovăție pacientului, care, din moment ce vine cu o rețetă care atestă faptul că i-a fost prescris un medicament pentru un anumit motiv medical, nu văd o justificare, cel puțin din punct de vedere legal, conform cunoștințelor mele, pentru care farmaciștii ar trebui să își facă probleme. Cred că aceștia își asumă oarecum un simț al responsabilității exagerat față de pacient, încercând să îl protejeze de expunerea la un medicament, crezând că acesta le va provoca dependență sau le va face rău, când tocmai acest medicament ar putea reprezenta poate singura cale pentru unii pacienți de a dilua dependențele cu care se confruntă, întrucât metilfenidatul, respectiv Concerta, a dat rezultate extraordinare chiar și în diluarea dependențelor de droguri de mare risc. E chestiune culturală. Da, cred că este o chestiune culturală și cred că este necesară mai multă informare, atât din partea farmaciștilor, cât și din partea pacienților. Să nu uităm despre faptul că, conform legii din România, din câte cunosc, farmaciștii sunt obligați să elibereze rețeta cu care pacientul vine, iar dacă nu are medicația în stoc, ei sunt obligați să apeleze la depozite, nu doar la depozitele cu care nu doar la depozitele care lucrează cu lanțul farmaceutic, ci la toate depozitele, iar în cazul în care totuși medicația nu se găsește nicăieri în lanțul de aprovizionare, nu au voie să rețină rețeta a pacientului mai mult de 48 de ore. Problema în farmaceutica românească, ca să zic așa, este legată de stoc sau de câte tipuri de produse sunt accesibile în România? Cred că problema este legată de ambele aspecte. În primul rând de stoc, pentru că conform unui comunicat dat de către Agenția Națională a Medicamentului unei jurnaliste anul trecut, undeva în luna septembrie, se pare că aprovizionarea cu Concerta se face pe baza unor estimări istorice cu privire la numărul de pacienți, estimări istorice care nu mai sunt de actualitate, întrucât, după cum am menționat, în ultimii 5-10 ani, numărul de cazuri diagnosticate a crescut. Un al doilea aspect ar fi legat de lipsa de alternativă în ceea ce privește medicația stimulentă, întrucât, după cum probabil știm, după o anumită perioadă de utilizare constantă, unii pacienți dezvoltă toleranță la medicație și pentru că în prezent nu au o alternativă la care să migreze pentru a-și continua tratamentul, acest lucru este o problemă, întrucât ar fi nevoiți să schimbe tipul de medicație,
și nu se cunosc în totalitate efectele sau consecințele pe care le are pentru planul lor terapeutic. O a treia problemă ar fi legată de mecanismul farmacocinetic al medicamentului Concerta, care este bazat pe o pompă osmotică. Practic este realizată o gaură microscopică cu laserul în capătul unei capsule tari, prin care se eliberează instant o anumită cantitate de medicament și pe măsură ce acea capsulă plutește în sucul gastric, se pompează și restul de medicament din celelalte secțiuni din capsulă care îl conține în diferite concentrații. Însă ca acest lucru să se întâmple, este nevoie ca anumite enzime să acționeze, enzime care se pare că nu sunt active la toată lumea, sunt pacienți care simt efectele terapeutice doar a primei etape de eliberare, cea instantă, și sunt pacienți care nu simt efectele terapeutice deloc. Și acest lucru se întâmplă doar la Concerta, în ceea ce privește medicația stimulentă, pentru că la lisdexamfetamină, de exemplu, odată ce capsula este dizolvată, substanța ajunge în sânge, unde este descompusă la nivelul eritrocitelor, unde este transformată din substanța inactivă, lisdexamfetamina, în substanța activă cu efect terapeutic, și anume dextroamfetamina. Adică e mai controlat și șansa de a răspunde este incomparabil mai mare. Da, pentru că nu depindem de un mecanism, nu depindem de un factor mecanic, în acest caz factorul mecanic fiind capsula tare de Concerta. Pentru că lisdexamfetamina, odată ajunsă în sânge, eritrocitele își fac treaba. Eritrocitele, prin procesul de hidroliză, descompun substanța inactivă în aminoacidul de care se leagă substanța activă și substanța activă în sine, acest proces realizându-se lent și pacientul putând beneficia de efectele terapeutice. Acum, în încheiere, ceea ce promisiunea pe care o poți face tu și la care ader și eu este că te lupți și aici unde m-am implicat și eu, ne luptăm împreună, astfel încât să avem variabilitatea produselor în România și existența unor stocuri minime cât de cât egal distribuite la nivel național, corect? Într-adevăr, am început să discutăm despre asta, am început să facem o centralizare a stocului pe județe și în paralel voi încerca de asemenea să fac o centralizare a numărului de pacienți, măcar subiectivă, pentru că probabil că nu voi reuși să intru în contact cu toți. Țin de asemenea să reamintesc pacienților care se uită la această înregistrare, în cazul în care nu găsesc medicația în județele de care aparțin, pot să o comande și din alte județe. Nu este nicio lege care să-i oprească să facă acest lucru. De fapt, înainte de sărbători, când am lansat Unde Găsesc, erau pacienți din București care se duceau în Cluj să-și ia medicația. Hai că sunt șanse să facem o lume mai bună, cel puțin pentru pacienții diagnosticați cu ADHD și pentru cei care urmează să descopere ca aceasta, plus faptul că se preconizează să avem șanse bune în a facilita accesul la medicație. Și îți mulțumesc pentru eforturile pe care le faci din perspectiva mea de medic și totodată pentru faptul că ți-ai luat din timp să faci lucrurile pe care le faci și doi la mână să avem acest dialog. Cu mare drag!